Cristian Felicia, am 11 ani, sunt în clasa a 4-a C de la școala a 13 din Sibiu. Anul trecut am avut ocazia să merg într-o tabără creștină organizată de Misiunea Fără Frontiere și mi-a plăcut foarte mult. În mod deosebit mi-a plăcut cazarea, mi-a plăcut piscina, mâncarea, jocurile și prietenii pe care mi-am făcut acolo. Mă bucur să știu că și anul acesta voi putea merge într-o astfel de tabără. De-abia aștept să mă întâlnesc din nou cu prietenii mei, să facem o grămadă de lucruri împreună, cum ar fi să notăm, să facem studiu, rugăciune și multe cântări. Vreau să-i mulțumesc tuturor persoanelor care susțin acest proiect. Pentru că mai am încă 5 frați, familiei mele i-ar fi fost greu să mă trimite într-o astfel de tabără. Thank you very much for all and God bless you!